Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În clipul acesta voi realiza un dispozitiv de bobina transformatoare de dimensiuni mai mici. Am pregătit deja o mare parte din componente și foarte probabil voi sări peste unele etape ale construcției. Până la urmă nu trebuie să iasă ceva extraordinar ca aspect, important să fie funcțional. Am dat deja găurile acolo unde am vrut, să întoarcem acest lemn. Punem niște șeibe. Distanțierele. Pe aceste două brațe din lemn am atașat doi rulmenți din aceștia micuți. Iar în plus am introdus în lemn și două așa zise piulițe în ambele brațe. E ceva de genul. Practic faci gaură în lemn și introduci această piuliță. Să introducem brațele, unul aici, celălalt în zona asta. Introducem șurubul și celălalt. Am făcut niște șabloane din hârtie, am desenat niște săgeți ca să știu orientarea, să nu mă încurc. Hai să începem cu cablajul mare. Așa. Pe partea cealaltă în oglindă. Vine așa. Să notez unde să dau găurile. O gaură aici. Cealaltă. Am notat conexiunile cu marker, iar cum să înlăturăm cuprul din zonele nedorite. Bineînțeles că nu înlături tot, că să nu facă conexiune între ele, acele trasee. Să ștergem cu alcool izopropilic. Gata. Introducem componentele pe acest cablaj micuț, conectorul bloc și întrerupătorul fără reținere. Continuăm cu acesta mai mare. Punem suportul pentru acumulator cu plusul în partea stângă și conectorul bloc. Dar hai să lipim prima dată conectorul bloc. Și ultimul cablaj. Întrerupătorul cu reținere. Urmează conectorii bloc. Am efectuat și câteva anotații ca să nu mă încurc. Iar acum să punem aceste module pe distanțiere. Ciudat că aceste șuruburi nu sunt magnetice. Să fie un pic mai dificil. Modulul unde va fi introdus acel acumulator.
Să punem și numărătorul digital, l-ați văzut într-un clip mult mai vechi de pe canal, este cu CD4026, va fi atașat în partea stângă. A mai rămas ultimul modul pentru reset. Să pregătim și bara filetată. Să introducem și aceste bucăți în aluminiu și cealaltă bucată. Am pus o bandă dublu adezivă ca să pot atașa un magnet de genul acesta. Să atașăm și conductoarele. S-a dezizolat un pic aici, dar nu contează. Merge. O să lipim niște suporți de prindere. Au un scoci dublu adeziv pe spate. Gata și dispozitivul de bobina transformatoare, mai micuțe. Toate componentele, modulele au fost asamblate. Hai să vă prezint ce face fiecare. Nu am făcut-o la început deoarece ați fi părăsit clipul. Hai să vedem partea din spate. Avem acest suport pentru un acumulator 18650. Nu am avut un cablaj mai lung, așa că am împărțit în două. Chiar acum o să pun acest acumulator. Introdus. În partea dreaptă avem încărcătorul clasic cu TP4056. Mi se pare că acum este setat pe un curent de 800 până 900 de mA. Mai sus avem un boost converter care crește tensiunea de, să spunem, 3,7 a acumulatorului la 5V pentru modulul mai de sus, acel numărător. Avem acest buton pus înaintea boost converterului. Haideți să și pornim. Se vede că s-a aprins un LED albastru și numărătorul a pornit. Să vă arăt și fața. Avem display-ul. În afara camerei se vede foarte bine, sincer. În video e un roz. Pare roz, dar chiar e roșu. Chiar nu înțeleg de ce apare roz. Da, apare un roz. Da, bizar. Senzorul RID e mai sus. Acum sper că îl vedeți mai bine. Am pus plastic topit în acel suport ca să stea fix. Și am lipit cele două conductoare.
care duc către numărător. Avem și butonul reset pentru a reseta contorul. O să sting lumina din lateral pentru a se vedea contorul mai bine. Vedem dacă funcționează. E perfect, numără. Avem un magnet în partea stângă din neodim. În felul acesta el închide circuitul și numără. Hai să apăsăm pe acest buton pentru a reseta. Numărăm din nou. Aici resetăm. Pe parcurs aș putea pune și un suport în zona aceasta, mai în spate, pentru a atașa sulul cu acel cupru, dar poate pe parcurs. Hai să desfacem. Am reușit. Să știți că durează destul de mult până desfiletezi șuruburile respective. Hai să resetăm. Iar acum să bobinăm. Mă rog, încercăm. Ideea e că se mișcă destul de mult. Trebuia să îl fixez cumva, dar nu știu cum. Gata, am bobinat. Hai să bobinăm încă o rolă cu o sârmă mai subțire. Am prins acest dispozitiv de un suport. Ups, stai că numără, să resetăm asta, contorul. Hai să vedem acum. Camera este focusată pe numărător. Partea aia n-am bobinat-o eu bine, dar nu contează. Oricum e doar un experiment. 145 de spire. Să aruncați o privire. Aici e bobina, modulul din stânga, bateria din dreapta, acumulatorul practic. Da, acel suport a fost pus în plus, nici nu era nevoie. Chiar și aici nu trebuia chiar așa de des. Totuși să vă arăt încărcarea acumulatorului. Introducem în portul USB-C. Da, se încarcă acel acumulator. Oricum, da, chiar merg făcute unele îmbunătățiri. Ce am observat eu că, da, fiind destul de ușor, e făcut din lemn, la bobinare cam alunecă, cam se mișcă. Dar dacă fixați acesta cu un suport ceva, chiar nu e rău. Și cam mai să termină clipul de față. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!